prins. Acum. Te-ai prins, doamne. Ia te vreau să fac. Hai, lasă. Fac filmare până în cap. Am și o poză cu bicicla aici la... Chiar că nu mi-am. În 10 minute ajungi. Prinde sub. Și bag noaptea pe aici și făcut bicicla. Acest Am lucru. pesă, am lanternă, am... Bună sau? Și vrei să... Mașină. Și... Vrei să opresc un pic aici, să faci 3 poze în asta? De aici? Ha? Eu las că... Hai, Ia uite. ce știi cum Aici ce faci? să facă 3 poze omul ăsta, fotograful.